Bună ziua, lumea, am revenit. Cum am zis că facem o lume creativ și super plat, sizul este, îl vedeți aici, cred că o să-l aveți și în descriere. Și să începem. Da, cred că o să las seria aceea, eu să mă apuc de seria asta. Păi, o să încep să fac modele de casă. Sper măcar pe lumea asta să meargă bine. Deci, haideți să începem. Da, sper să vă plac modelele, să le folosiți și voi. Și... Și haideți să vedem. Da, sper că filmez. Testez microfonul. Da. Da, puțin. Da, mouse-ul face figuri. Da, și sper să vă placă seria asta. Da. Nu. Cred că colțurile să le punem cu chestia de asta. Cred că voi nu o să puteți să faceți rost de asta, că trebuie să vă duceți în Nether. Dacă aveți Nether-ul făcut, vă puteți duce să luați și să vă faceți. Opa. Am apăsat pe Q din greșeală. Am așa. Da. Bun. Intră în casă și nu prea place. Pe acolo am pus cu una prea mult. Ups. Da, aici am pus la toate, cred că cu una prea mult. Opa. Stai un pic că faci figuri. Stați un pic că îmi face figuri mai mouse-ul. Gata. Se pune praf pe niște bureți și după aceea nu mai merge mouse. Și trebuie să le curăți de fiecare dată. Ceau slime-urile astea mici. Ei. Da. Faci. Tu. Da, da, da. Am nevoie de sab. Aici n-am nevoie de frunze. Da, și unde așa.
Da, asta e casa care mă fac eu de fiecare dată pe o lume, dar dacă am materiale necesare, dirt, nu. Opa, da, tot pe Techitus. Da, să vedem ce modeluri de brick mai sunt. Da, e ca un marble, dar văd că nu-l găsesc. Uite-l. Opa, am uitat că pe recipe mod. Da, să scoatem pe creativ, este aici. Da, acum pe creativ și să facem. Așa, aici. Da. Da, aici vom fi nevoiți să punem aici. Da, și una în partea asta. Și aici. Da, cred că o să fac videoclipuri pe unul. Opa. Vine asta. Pe 1.5.2. Da. Cred că pe acela o să fac da, și casa care o să fac eu acum se aseamănă cu o vilă făcută de un prieten. El mi-a dat ideea să fac videoclipuri. Deci da, și el are un canal de YouTube, dar nu mai face videoclipuri, făcea cu TF2. Da, și cum face cu Counter-Strike, da, și-a făcut alt server că i l-a spart. Da, și pentru cei care nu știu ce înseamnă TF2, Team Fortress 2, da, eu nu mai am un calculator, da, l-am avut. Este fain jocul, dacă vreți, vă las un link în descriere. Cred că o să las un link în descriere. Da, și văd că Minecraft 1.2.5 este cam urât. Cred că o să fac o să las seria asta 1.2.5 și după aceea o să mă apuc de 1.5.2 1.5.2. Da, și știu că dacă nu mai fac, dacă șterg asta, dispare și marble-ul, brick-uri și marble, nu pasă. Mai fain 1.5.2, chiar 1.7.2, cred. 1.7.2 de fapt. O să fac. Fiindcă acolo sunt upgrade-uri noi, mereu mă încurc. Da, și deocamdată trebuie să vă uitați la mine cum fac case, trebuie să vă faceți comod.